La suflatele. Da. Dar sau unde e, măi? Dar nu, dacă... Hai, dați-i drum. Dați! Ce faci? Ați că sufăr eu. Da, bine. Și mai vorbiți mai tare, îmi vorbeai și tu. Da, mai tare, că m-am muștat. Nu le-am cu accent. Deci m-am muștat. Hai. Da. Eu unul și un sfert. Nu ne cade rău, Gogule. Nici ei și nici nouă. Atunci e bine. Bucurie la zi mare, vorbe bune și da de bani. Ne dă bine. Bine, să dea Dumnezeu. Pe mine nu mă mint cărțile, Atunci e bine. numai de nu să fi întâmplat ceva rău. Să așteptăm, că o să... Ha? Nu te teme. Ți-a dat bine în cărți. N-am mai întârziat niciodată. Eu nu spun nimic. Nici de Fanța n-am zis nimic și ea a plecat de tot. Ce bine aș fi dacă s-a mărindat cu Melică. El ar vrea să o ia. De luat e ușor, de ținut e greu. Are leafă bună și o să mai crească. Când leafa bărbatului se mărește cu un leu, pretențiile neveste cresc cu 4. Cine știe unde s-o fi dus? Cu fete, cu băieți și n-a putut să ne anunțe. Eu spun așa, dacă mai facem o fată, ne punem telefon. Îți mai arde și de glumă. Gluma și sărăcia sunt lucrurile cele mai serioase.